Bună, bine te-am regăsit, Daniela Simulescu aici, bine ai revenit la noi. Înainte de a trece mai departe, nu uita că avem un buton aici pe care scrie subscribe sau abonează. Te poți apăsa pe el să te abonezi la canalul nostru ca să fii notificat de fiecare dată când urcăm emisiuni. E, și nu uita că pe canalul acesta sunt doar emisiuni de astrologie sau din alte arte divinatorii. Bun, și nu uita să intri pe astrosens.ro, o să vezi ce am mai postat acolo, ce articole noi am mai scris. Un like la pagina de Facebook, că poate n-ai timp să intri tot timpul pe site și din când în când spunem noi acolo pe Facebook să vezi ce am mai scris și un follow la contul de Instagram. Bun, și acum să trecem la oile noastre. Spuneam eu când am lansat Astrosens că vei avea parte de emisiuni cu specialiști pe care nu-i vezi peste tot. Dar oameni care au multă pasiune, oameni care au viziune și oameni care schimbă domeniile în care ei se implică și pe care le studiază. Dacă mai ții minte, la lansarea Astrosens am avut un interviu, o mare onoare pentru mine, cu Dan Ciubotaru. Spune acolo că este mentorul meu. De fapt, din perspectiva mea, Dan Ciubotaru este cel care a șters praful de pe astrologia veche din România și a adus o nouă viziune. O viziune mult mai practică, o viziune, aș putea spune, originală și o viziune care poate să fie ușor de înțeles pentru toată lumea, pentru că abordează și partea științifică, abordează și partea psihologică și te face să înțelegi și foarte ușor. Eu, de exemplu, făcând niște cursuri în Londra, venind în România, singurul care mi s-a părut că se conectează la astrologia internațională este Dan Ciubotaru. Dan, îți mulțumim mult de tot pentru invitație, îl vedeți acum pe ecran. Dan nu mai este în București, este într-un loc mirific, raiul pe pământ aș putea spune acolo, dar nu dă mai multe detalii să nu știe lumea mai multe lucruri. Este pe Skype astăzi cu noi, mulțumim încă o dată. Mulțumim și pentru invitație, mulțumim și pentru ce a făcut pentru astrologii, mulțumim și pentru interviul de pe Astrosens, că ne-a dat interviul odată cu lansarea proiectului. Ce aș mai putea eu să vă spun despre Dan, că poate îl știți, poate nu îl știți, dar pentru cei care nu îl știu, nu este cel care apare tot timpul prin emisiuni, Dan a fost președinte al Asociației Astrologilor din România. Mai mai mult, eu cred că a făcut trecerea între valul vechi și valul nou, a reușit oarecum să-i împace pe toți, a fost președinte între 2008 și 2016. Vă dați seama, când astrologia a început să cunoască un boom, când oamenii începeau să meargă la astrolog, când voiau să studieze mai mult. De asemenea, a fost membru al unor asociații internaționale de astrologie, să le zicem așa. Și ce să vă mai spun, că susține cursuri de astrologie din 2009 și pentru cunoscători, și pentru avansați, și pentru începători, și susține tot felul de cursuri, de ateliere, de workshop-uri și tot timpul prezent în momentul în care, în cadrul asociației, avem un congres, avem un eveniment, avem un festival, că avem multe evenimente acolo. Încă o dată, bine ai venit, Dan. Așa. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație și frumoasa introducere care ai făcut-o. Bine meritată. Extrem de onorat. Bine meritată. Am și spus de multe ori că tu ești mentorul meu și cu siguranță mulți dintre cei care ne privesc. Onorat să joc acest rol. Să ne lăudăm unul pe altul acum. De ce l-am chemat pe Dan? Recent am făcut o emisiune despre ascendent. I-am spus eu o nouă perspectivă asupra ascendentului și acolo am vorbit despre faptul, de fapt nu, am dărâmat niște mituri, cum îmi place mie să dărâm mituri în astrologie. Acel mit cum că ascendentul începe la 30 de ani, că devenim ascendentul la 30 de ani și toată lumea începe să creadă că dacă am ascendentul într-o zodie, dintr-o dată nu mai sunt zodie. Lucrurile nu sunt chiar așa, sunt mult mai profunde, mult mai complexe. Și Dan are o viziune extraordinară din acest punct de vedere. Bine, povestește foarte mult, bazat și pe timp și pe tot ce înseamnă relațiile cu oamenii din momentul nașterii. El chiar spune că ascendentul se simte de când ești din burta mamei și pe mă se construiește ușor, ușor. Și a descoperit Dan de puterea ascendentului în funcție de elementul în care se află ascendentul tău. Și o să vedeți că elementul de foc are un soi de ascendent, elementul de apă și tot așa. În primul rând, Dan, m-ar interesa să știu cam după cât timp ți-ai dat tu seama că teoria astrologică cu ascendentul la 30 de ani nu prea e așa, că sunt sigură că și tu ai avut parte de ea? N-aș putea să specific un anumit moment. Cumva toate aceste viziuni s-a construit treptat, prin practică, prin consultații, prin încercând să înțeleg practic structura noastră a ființei raportată la astrologie, că practic ca și astrolog studiez omul având un set de valori, un reper numit astrologie. Da. Și ușor, ușor am încercat să înțeleg de fapt care e această conexiune cu ascendentul și cam cum se reflectă el în viața noastră. Și
Practic, noi, toată lumea știe acum zodia care s-a născut, care e dată de poziția soarelui. Dacă îmi spui că ești leu, înseamnă că soarele la naștere se afla în semnul zodiacal al leului. Da. Acum toată lumea știe și ascendentul. Da. Ei, cele două componente definesc ceea ce numim structura personalității noastre. Și semnul zodiacal, poziția soarelui, indică acele tipare comportamentale predefinite, care sunt născute și activate încă din momentul zero. Deci eu sunt Capricorn, în momentul în care m-am născut, toate acele caracteristici ale Capricornului sunt foarte bine conturate în structura ființei mele. Da? Da, Dan este Capricorn, ne-a spus el. Urma da. Să vă spun și eu, dar ne-a spus el deja. Exact. Și practic, această structură a Capricornului este ca un schelet, da, care susține toate celelalte componente ale ființei noastre, plan emoțional, plan mental. Da? Deci practic Capricornul este cel care susține. Ei, ascendentul ce este? Ascendentul este acea parte a personalității care se dezvoltă ca urmare a influențelor exterioare, a educației primite. Dar el se manifestă, exact cum ai zis, din momentul în care ieșim din burtă. Exact. El se activează în acel moment, dar nu are acea putere pe care are semnul zodiacal. Este o chestie de creștere graduală, adică se... Cum e la mine ascendent în gemeni, da, ok, la momentul nașterii, prima mea impresie legată de lume a avut această, să zicem, energie a geamănului. Da? Practic, prima mea percepție, că ăsta e ascendentul, este prima ta senzație în momentul în care te desprinzi de corpul mamei și începi să fii un individ. Da? Pentru că atât timp cât suntem în burta mamei, nu există o noțiune de individualitate foarte bine conturată, acel cordon umbilical, noi nu suntem încă de sine stătători. Și practic ascendentul indică acea primă impresie. Practic am putea spune că este cum ai perceput tu nașterea, venirea pe lume, care a fost prima ta senzație. Dincolo de plânset, urlet și alte chestii, la un nivel mult mai profund. Cum da? Interacționezi cu mama, cu doctorul, să le reamintim oamenilor, în mai puțin, că ascendentul se calculează în funcție de data, ora și locul nașterii. Exact. Și de ce contează atât de mult și fusul orar și longitudinea și latitudinea? Pentru că una este naș la București, alta este naș la Tel Aviv, alta este naș la Lisabona. Exact. Deci gândiți-vă că pământul se învârte în jurul axului propriu, se învârte prin zodiac pe acolo și chiar dacă tu la ora asta te naști în București, ai un ascendent diferit de cel care se naște în Lisabona, să ne gândim la această oră. Exact, da, da. Contează locul, pentru că asta ascendentul e practic o poziționare geografică, locală, este cumva timpul local. Da? Faptul că eu sunt Capricorn e dat de foarte mult de timpul global, să numim. Da? Deci nu depinde de un anumit loc. Și practic acest ascendent se activează din momentul nașterii și el începe să se dezvolte. Se dezvolte ca urmare a interacțiunilor pe care le ai cu mediul exterior. Da? Practic, ascendentul indică și acea voce a mamei, a tatălui, care tu le auzi în mod constant și care ajung să te definească. Da? Și care e treaba cu 30 de ani? 30 de ani, practic 28-30 de ani, acel interval este etapă de maturizare în viața noastră, în care, din punctul meu de vedere, noi atunci devenim cu adevărat adulți. Da? E un punct de echilibru. Și de la între 0 și 30 de ani, acest ascendent începe să se construiască, da? Începe să prindă putere. Da? Și el, pe măsură ce înaintezi în viață, el devine din ce în ce mai activ și cumva la 30 de ani devii mult mai conștient de el. Da? Pentru că el e o chestie care graduală crește, se dezvoltă în tine, dar tu nu ești de multe ori atent, nu-ți dai seama de fapt în ce te transform, cum te transform, cum evoluezi, decât la final. Da? E ca un proces de învățare. După ce ai învățat tabla mulțirii, conștientizezi ce ai învățat. Până atunci te chinui, 7, 8, alea, începi, ești în proces. Da? Așa și cu ascendentul indică acea structură a personalității care începe să se formeze din momentul nașterii, începe să construiască ca urmare a modului în care interacționezi cu mediul exterior. În schimb, semnul solar, Capricornul, el este predefinit, el este acolo și cumva nu se modifică în funcție de factorii exteriori. Da? În schimb, ascendentul e partea aia de personalitate care îți asigură conexiunea cu exteriorul. Este ca și cum tu ești într-un anumit fel, dar mama, tata te obligă să te comporți într-un anumit fel. Tu vrei, nu vrei, trebuie să faci chestia aia. Asta da? Urma să spun și eu, adică depinde foarte mult de țara unde te naști, de orașul unde te naști, de familia în care te naști. Exact. Adică poți să fii și prinși cerșător cu un ascendent, cum mai zic eu așa, exact. Din când în când.
Da. Și cumva un ascendent contează foarte mult cum este activat prin educație și ce primește acea persoană ca urmare a educației. Pentru că un ascendent poate fi activat într-un mod defectuos, da? Sau într-un mod, să zicem, optimizat foarte bun, același ascendent. Da? Și putem lua doi copii gemeni, da? Doi copii gemeni care au același ascendent, să Ascendent. spunem, da? Că pot fi și gemeni care născut la 5 minute și au ascendent Și se diferit. schimbă, da. Da? Dar aceiași doi copii, ei, practic, interacționează diferit. Deși au aceeași hartă, modul în care părinții se interacționează cu ei, adică modul în care percepe diferit, pentru că la un moment dat, când ai doi copii, nu tot timpul îi ții pe amândoi în brațe. Și faptul că la un moment dat, dintr-un reflex, să lei pe unul din ei în brațe, celălalt va percepe altfel, pentru că celălalt nu se percepe ca fiind luat în brațe, ci doar unul dintre ei. Și toate micile astea chestii, practic, îți setează anumite perspective, te modelează ca individ. Da. Și din acest motiv, eu am susținut tot timpul că educația este foarte importantă. Așa Da? că Nu e că părinții te-ai trebuie să știe născut. ascendentul, nu zodia. Da. Deci, cum să spun, ești construit într-o anumită formă, tu vii cu o anumită structură și asta arată harta natală, dar educația modelează acea structură și dă o formă. E ca în sculptură, ești o bucată de lemn la început și știi ce fel de lemn ești, stejar, esență tare, esență moale, ești plută sau ce vrei tu să fii. Și pe urmă vine educația, mea de exterior și începe să șlefuiască, da? Să construiască din acea bucată de lemn ceva. Da. Deci ascendentul este foarte important să-l înțelegem, să-l cunoaștem și nu doar poziția în semn, ci și modul în care interacționează. Pentru că el, în esență, ce este? Este modul în care tu vezi lumea și modul în care lumea te vede pe Vede. tine. Este punctul de interacțiune. Noi, practic, ne uităm la lume prin gaura cheie. Capacitatea noastră de percepție a lumii exterioare este una foarte limitată. Da? Omul, ca și animal, nu are nici cea mai bună vedere, nici cel mai bun auz, nici nu are cele mai bune simțuri. Nu este în top. Este chiar, dacă luăm pe fiecare, în josul clasamentului. Da? E, înțelegi? Deci noi cumva ne uităm destul de limitat la lumea exterioară și percepția este pur subiectivă. Iar acest ascendent spune care e filtrul ăla. Cum vezi tu lumea? Da? Și spuneai de cele patru elemente. Foc, aer, apă, pământ. Da? Deci aici sublinim că fiecare semn zodiacal aparține unui element. Avem semnele de foc, da? Berbec, leu, săgetător. Da? Și acel element, practic, al ascendentului, îți modifică modul în care percepi lumea. Și dau un exemplu. Dacă toți ne-am uitat la acest pix, fiecare vede ceva diferit. Este același pix. El există dincolo de noi. Da? Acestui pix nu-i pasă că acum apare într-o emisiune. Da? Stai să nu dispară, da? A, dacă uite, dispare în funcție de văd și Da. eu. Stai să-l pun. Uite, Așa, așa. așa, Exact așa, ca da? exercițiul acela, da. Și, de exemplu, deci fiecare din noi îl percepe în mod diferit și îl percepe raportat la propria lui ființă, da? Cineva îl vede ca un pix albastru, cineva îl vede imediat ca o chestie cu care poate să scrie, cineva se uită și vede o chestie, un pix ieftin, da? Deci fiecare are o percepție pur personală asupra unui lucru care există dincolo de noi. El e un pix, da? O bucată de plastic cu o chestie care scrie, da? Și, de exemplu, ascendentul îți poate spune modul în care tu percepi acest pix. Și, de exemplu, semnele de pământ, da? Un ascendent în semn de pământ, tendința lor care va fi la acest pix Să le este să. reamintim oamenilor, numai puțin, Da. Taur, Fecioară și Capricorn. Și Capricorn. Da? Ei, cei cu ascendentul pământ tot timpul vor căuta să cuantifice. Ok, cât de greu, cât de ieftin, cât de scump. Pentru că semnele de pământ, pe o scală a conexiunii la material, sunt cele mai dense. Ele tot timpul cuantifică, cântăresc, evaluează. Da? Cât costă, cât de greu, cât de ușor. Da? Și, practic, semnele de pământ tot timpul se conectează la aspectul cel mai material al unui lucru, a unei scene, a unei situații. Indiferent de Da? zodia care sunteți, să ne înțelegem. Puteți să fiți Diferent. berbec, puteți să fiți vărsător, dar dacă aveți ascendentul în Taur, în Fecioară sau în Capricorn, Da. percepeți viața așa cum vă spune Dan. Exact. Deci modul de percepție. Pe urmă, ce faci cu acea percepție și cum o integrezi ține de restul hărții, da? Cum o judeci ține de Mercur, cum o simți ține de Lună. Dar
ce vezi practic senzorialul, input-ul, este dat foarte mult de scris de acest ascendent. Da? Pe urmă, semnele de apă. Da? Avem rac, scorpion și pești. Ei, tot timpul ele vor percepe lumea exterioară prin acest plan emoțional. Vor dezvolta imediat o reacție. Îmi place, nu-mi place, îl simt, nu-l simt. Îmi este amenințător sau nu acest pix? Îmi face rău sau nu? Pentru că semnele de apă au nevoia asta de securitate, a fi safe, a simți. Și atunci e tot timpul simt în termen de riscuri. Așa da, că aici de, la semnele de apă e o diferență de la semn la semn, adică racul percepe într-un fel, scorpionul percepe și mai periculos și pești într-o poveste așa uimitoare totul. Exact, deci depinde fiecare semn. Acum vorbim strict de, de element. Da? Deci cumva un ascendent în rac se va uita la acest pic și va vedea e ok, nu e ok, e un bris sau nu. Da, eu abstractizez puțin și dar luăm ca exemplu. Da? Pe urmă, semnele de aer, da, care avem gemeni, balanță și vărsător, da? Ei, ele, uitându-le la pix, prima lor percepție va fi ok, ce pot să scriu cu el, ce pot să fac cu el, da? E o chestie de dinamică, e mobil, e ok, mă ajută pe partea asta. Merge de butonul acolo. Exact, da, are butonele, se închide, da? Înțelegi imediat chestia asta. Nu contează că e greu, că e scump, că e ieftin, ce pot să fac, da? Deci asta semnele de aer foarte mult pe ideea asta de mișcare, da, de ok, cum pot să folosesc și partea asta de abstractizare. Deci nu contează pixul, ci contează ce pot să fac cu el, da? Iar semnele de foc, da, avem berbec, leu și săgetător. Este foarte mult se uită la cum arată, pentru că semnele de foc pun foarte mult accent pe imagine, pe look, da, pe aspect. Raportat la pol opus, semnele de pământ care se uită la conținut, semnele de foc de foarte mult se uită la ambalaj. Da? Contează cum e acest pix, cum arată, la fel, cum pot să-l folosesc, cum mă ajută pe mine să fac ceea ce am de făcut. Da? Și practic, acest element îți nuanțează foarte mult cum vezi, cum percepi exterior. Da? Cum percepi exterior. Și eu mai am o expresie legată de ascendent, este, cum spuneam, prima ta impresie pe această lume. Da? În momentul în care te-ai născut, ai avut o primă impresie care e dată de acest ascendent. Iar această primă impresie îți construiește viziunea asupra lumii în continuare. Pentru că ea stă la bază. După aia începi să aduni. Să pui alte filtre, alte chestii prin educație. Dar în esență este acea primă impresie. Da? Și tot timpul aici subliniez că un ascendent în scorpion, de exemplu, sau un ascendent în pești, rac și capricorn, sunt semne care în probabilitate destul de mare indică o naștere dificilă pentru acea persoană. Da? Nu pentru scorpion și capricorn medical, și eu am observat că e mai problematic. Da, pentru că, de exemplu, la un ascendent în scorpion, percepția asupra lumii când vii este că aici ori trăiesc, ori mor. Adică, dur! Da, e o naștere dură, ca o percepe ca o chestie de duritate și acea primă impresie că lucrurile sunt albe sau negre, ori trăiesc, ori mor, îl face pe persoana respectivă să intre într-un mod de survival, de supraviețuire în viața lui. Vrea control. El poate să fie mama leului, vesel, zâmbitor, acel ascendent vine și zice aici e de supraviețuire, nu te poți relaxa, da? Și atunci îți modifică toată dinamica asta interioară, da? Deci fiecare semn zodiacal îți spune ceva despre momentul nașterii și prima impresie care stă la baza construcției tale viitoare, a modului în care te vei dezvolta ca individ. Și conexiunea ascendentului cu soarele, cu semnul zodiacal, cu celelalte planete, la fel, e foarte, foarte important. Dar aici trebuie să intri în particularitățile hărții natale. Nu poți să faci... Să iei fiecare semn cu fiecare ascendent. Spui tu, Dan, că ție ți se pare că ascendentul este cel mai puternic din astrograma noastră. Eu vreau să te întreb dacă spui asta pentru că așa ai simțit, ți-ai dat seama, sau pentru că este lucru care depinde foarte mult de educația noastră și acolo unde avem mai multă putere, să zicem, unde avem mai multă libertate. Este cel mai puternic, îl folosim cel mai mult. Da, pentru adică că el se vede cel mai repede.
tu ca persoană poți să alegi să nu simți, da? Poți să-ți inhibi luna, da? Dar ascendentul nu poți, pentru că ascendentul reprezintă fizicul, reprezintă interacțiunea, reprezintă, adică, contactul cu lumea exterioară. Când cunoști pe cineva, ai vezi ascendentul și mai, da, simplu. Da, primul că... vezi ascendentul și de-abia pe urmă descoperi omul din spate, da? Deci tot timpul vezi, da? La mine tot timpul când mă vede cineva, dar nu mă refer la cum e acum la televizor, ci mă cunoaște personal. În prima fază el percepe geamănul, ascendentul Gemeni. Și pe urmă descoperă Capricornul. Adică râdem, glumim, dar stai că în realitate nu suntem chiar serioase. Atât de fie, crezi tu. Da? Și de exemplu pentru mine combinația asta Capricorn cu ascendentul Gemeni face ca foarte mult să aibă impresia că suntem cei mai buni prieteni. Doar pentru că am fost prietenos la început și discutăm și vorbim. Și în realitate de fapt este doar un mod de a mă conecta eu La lumea înconjurătoare, pe chestia asta de geamă, de să discutăm prietenie. În realitate, structura mea interioară de Capricorn și acolo se schimbă datele probleme. Nu mai e așa o deschidere foarte, foarte mare. Da? Și gândiți-vă că combinațiile astea ascendent-soare, raportat la semne zodiacale, ai 144 de combinații. 12 semne zodiacale ascendent, 12 soare. Da. 144. Numai să vorbești despre ele, am sta aici până încă două zile. Nu, dar e foarte important să le spunem oamenilor cât de mult contează ascendentul și ce înseamnă el. Apropo de lucrul ăsta, când eram mică și cred că mulți se confruntă cu această situație, părinții tot timpul, știind că eu sunt berbec, nu înțelegeau de ce nu reacționez ca un berbec. Bine, sunt și alte lucruri în astrograma mea care nu mă fac poate să reacționez ca un berbec clasic. Dar aud foarte des la părinți că au copii o zodie. Și știu că tu te ocupi cu profilul astrologic al copilului, da. Aud mulți părinți, din păcate prejudecățile despre astrologie, miturile despre astrologie astea, îi nasc într-o zodie și se uită la ei și văd că nu sunt precum zodia, că nu interacționează cu alți copii precum zodia, știi? Adică și apare și, dar stai că te-am făcut o zodie și nu ești așa, dar de ce nu ești așa? Te-a făcut mama leu, dar tu te comporți ca un rac, știi? Ceva ce de genul, da. Da? Înțelegi? Și nu înțeleg de ce se întâmplă. Asta da? Pentru mămicile care țin cu tot din adinsul să-i nască o anumită zodie, să le explicăm că zodia nu înseamnă totul și să nu tragă de doctor și să-și planifice nașterea, să fie sigur ele că, cum ai zis tu, îl nasc leu, domnule. Dar dacă ai născut un leu cu un ascendent în rac, nu o să fie precum un leu clasic, sau cu un ascendent în pești, nu o să fie deloc un leu clasic, să ne înțelegem. Exact, exact. Adică lucrurile diferă foarte mult, pentru că aceeași hartă natală, aceeași fotografie a cerului, dacă raportăm doar la planetele de la Soare la Saturn, se repetă odată la 32.000 de ani. Deci, acest moment astral de acum se va repeta. Adică dacă se naște acum un copil, în momentul în care noi facem această emisiune și ne uităm pe harta lui, cu elementele principale din astrologie, combinările înluate câte case, mai naște peste 32.000 de ani. Deci, vă dați seama, suntem unici. O bucurie. Da, asta să nu mai judecăm după zodie. Și alte elemente, da? Deci atunci e chiar o chestie de unicitate raportată la existența noastră. Și partea asta de atunci când faci profilul unui copil, că asta am lucrat și am făcut destul de multe profile, trebuie să ții cont de întreg ansamblu și ideea este de a învăța părintele, că asta a fost scopul analizelor, nu de a spune ce va fi băiatul meu, fata mea, că nu asta înseamnă profil astrologic, ci pur și simplu de a-i arăta de fapt cum e structurat acel copil, care sunt nevoile lui și cum îi poți dezvolta personalitatea, acel ascendent, într-un mod echilibrat, într-un mod optim. Da? Pentru că un copil cu cuvântul potrivit, echilibrat, optim. Da. Pentru că un copil cu un ascendent Capricorn automat va fi mai încăpățânat, mai taciturn, mai. Și atunci dacă tu nu accepți această încăpățânare a lui și te opui, nu-l faci decât să-l transformi în și mai încăpățânat. Da? Practic îi activezi acel ascendent, să zicem, pe hai să folosim un termen la modă, vibrația joasă, da? Adică partea defectele acelui semn zodiacal, dezechilibrile acelui semn zodiacal. De? Și acel copil cu ascendentul Capricorn, care el în esență vrea să fie puțin lăsat în pace, să nu mai frece părinții toată ziua la melodie. Indiferent că e rac și se așteaptă mămica să fie super mămos, super lipicios, super tot. Da? Și atunci e foarte important să ținem cont. Acest ascendent, v-am zis că e foarte important pentru că îl folosim cel mai des. Adică când începi un lucru în viața ta, orice lucru când îl începi, relațional, profesional, oriunde. Dimineața când te trezești, primul care se activează este ascendentul, da?
Și gândește-te la lucrurile care trezești, la care te gândești în mod constant, nu că azi ai o zi proastă sau în mod constant, care îți primele gânduri, care îți primele percepții când te trezești și ai să vezi că se regăsesc ca tipare pe acel semn zodiacal al ascendentului. Da? Un ascendent în semn de aer, când se trezește primul lucru, ok, cum mă mișc, unde mă duc, ce fac, care e activitatea. Un ascendent în semne de pământ, tot timpul se gândește, ok, ce mâncăm, ce bem, care, cum, da, înțelegi? Deci, el e o chestie care e cea mai puternică pentru că folosim cel mai des. Vrei, nu vrei, ca să trăiești în lumea asta, îți manifesti acest ascendent. Și de-abia la 30 de ani tu devii cu adevărat conștient de această parte din tine care se dezvoltă. Și e momentul la 30 de ani în care îți dai seama că ești ca mama și ca tata. Da? Chestia care tu toată viața până la 30 de ani zici, eu nu o să fiu cum vrea mama și cum vrea tata, dar ești produsul educației lor. Sub o formă sau alta, ești produsul educației lor și la 30 de ani e chestia aia de, oh shit, da? Sunt exact cum sunt acele tipare, pentru că asta e, noi moștenim. Educația, relația cu părinții ne influențează. Nu e ceva care eu nu sunt, n-am nicio treabă cu mama. Și nu e ceva ce pot schimba de mâine, știi? Adică ani de zile de educație nu se duc gata, de mâine nu sunt așa, nu se poate. Partea bună la ascendent este că poate fi reeducat cumva. Adică tu îl poți lucra foarte ușor, pentru că ascendentul indică acele tipare comportamentale educate pe care cumva creierul tău le-a asimilat din exterior ca mod de a fi și nu este ceva nativ. Adică eu nu pot să schimb capricornul din mine. Ăla e, cu ăla m-am născut, cu ăla, da? Dar ascendentul pot educa, îl pot, tot gemeni rămâne, da? Dar e mult mai maleabil, mult mai flexibil. Și de exemplu, ascendentul, dacă tu te muți în altă țară și stai acolo câțiva ani și te integrezi în societatea respectivă, se calculează un nou ascendent relocat pentru acel loc și el cumva începe să-ți modifice personalitatea. Adică cel mai mod simplu de a te schimba pe tine este să te muți în alt loc, altă țară. Bineînțeles, ține, contează distanța, locul, înțelegi? Și schimbi, hai să zicem, îți nuanțezi ascendentul natal, el rămâne ca ascendentul care te-a născut, dar cumva vii cu o suprascriere. Da? Uh-huh. Și de asta persoanele care se mută în altă țară, automat integrându-se în societatea respectivă, suferă transformări destul de mari, pentru că acolo el vede lumea altfel. Și de asta și noi sunt locuri în care mergem în excursie și ne simțim extraordinar. Pentru că, de exemplu, cu cineva cu un ascendent încărcat în harta natală, care se simte, nu se are acel sentiment de libertate ca individ și se duce într-o altă țară în care acel ascendent se mută în alt semn, care este mai lejer, mai light, simte că pot să respire. Băi, eu când mă duc în Franța, mă simt așa bine și mă plimb. Cum m-am întors în România? Asta apropo de acuzele care se aduc românilor care sunt plecați, că dintr-o dată, domnule, în România n-au putut să facă lucrurile pe care le fac acolo sau comportamentul lor este diferit acolo. Că de ce n-ar putea să facă și aici, în țară? Pentru că au alt mediu, au altă lume. Mai largă, că na, noi suntem, cum zic, noi ca indivizi, suntem produsul a multor lucruri. Unul este influența neamului în care ne-am născut, dar cu tot ce vine, cu credințe, cu prejudecăți, cu traume din spate, suntem produsul neamului în care ne-am născut, părinți, bunici și așa mai departe, produsul educației și produsul propriilor alegeri. Da? Da. Deci intervine... sunt straturi, da? Deci noi suntem români că ne-am născut și am fost influențați de această educație, această mentalitate. E în noi, în ADN-ul nostru, da? Și oriunde ai fi, rămâne un filon acolo, da? Cu cât trăiești mai mult în țara asta, cu atât acel, să zicem, filon care vine, educația asta românească, se impregnează în tine. Dar dacă un copil la vârsta de 3, 4, 5 ani îl muți în altă țară, el nu va lua foarte mult din românismul ăsta și se va lua foarte mult, va absorbi din energia acelui loc, acelei societăți. De asta și astrologia tot timpul am spus că trebuie adaptată la condițiile sociale. Adică una este să discuți de un individ născut în Europa și alta de un individ născut în Asia. Trebuie să recunosc că din lumea astrologică, eu cred că tu ai fost, sau mă rog, din ce știam eu, ai fost primul care
a adus lucrul ăsta în față. Hai să luăm mapat pe ce e în țara asta, hai să luăm mapat pe ce a trăit aici, nu să luăm ca un om. Cred că am fost primul sau sau mă rog, poate am interacționat eu cu tine prima vizibil. Dată. Poate am... mai vizibil sau da, poate nu știu. Da, a fost articulat niște lucruri fost mai cazul, mai adică da, ai luat harta și ai zis: "Domnule, nu e, hai să vedem ce se întâmplă, cum se întâmplă, nu te luăm", pentru că da, e o diferență extraordinară, de exemplu, între un tânăr la întoarcerea lui Saturn în România și am observat, am avut de a face cu un tânăr la întoarcerea lui Saturn în Londra, știi? Adică vede altfel în Saturnul Londra exact, decât îl vede în București. Da, pentru că contează foarte mult. Am avut și eu clienți, de exemplu, din Japonia, dar nativi, japonezi de acolo și cumva nu poți să-i spui când îi trece Saturn pe undeva și se întâmplă, nu știu ce, că ai citit în manual. Trebuie tot timpul să mă apezi. Trebuie să te gândești la condiție, trebuie să știi educația, trebuie să știi mediul din care provine, pentru că fiecare popor are alte valori, alte lucruri. Sunt țări în care partea materială nu este cumva rezolvată, adică acolo nu e că n-am cu ce să-mi plătesc factura la Enel, da? Sau alte chestii, înțelegi? Adică trebuie să ții, sau dacă mergem mai jos în țări cum Africa sau Afganistan, în care acolo e chestie de supraviețuire, atunci nu vorbești de oportunități în carieră. Când vine Jupiter prin casa 10-a, da? Dar ceea ce pentru tine în România poate să aducă mai crești în corporație o treaptă, în Afganistan poate să-i aducă o găină mâine să aibă ce să mănânce sau să-l salveze de un atac al talibanilor. Să mai trăiască încă o perioadă, să zicem. Exact. Așa. Adică tot timpul trebuie raportat la condițiile și la epoca, la timpul în care trăim. Da, astrologia descrie ce se întâmplă, dar la un mod foarte abstract și tu ai nevoie foarte mult să cunoști mediul pe care îl studiezi. Da? Pentru că dacă nu cunoști mediul pe care îl studiezi, astrologia nu-și poate face treaba, n-ai să înțelegi nimic. Da? Nu poți să aplici. Da? Adică astrologia poți să o aplici și să studiezi comportamentul unui mușuroi de furnici. Dar întâi tu trebuie să știi foarte bine, din punct de vedere biologic și comportamental, acele furnici ca să poți vii cu astrologia să modelezi anumite tipare. Da? Deci e foarte important și revenind la ascendent, el, ți-am zis, ne dă, sunt cumva ochii noștri care văd lumea și modul în care percepem lumea și care suntem percepuți. De asta îl folosim tot timpul. Și de asta zic că e poate cel mai puternic, în sensul că e cel mai activat. Deci vrei, nu vrei... El e cu tine acolo. Da. Adică poți să ascunzi emoțiile, dar cine ești tu? Tu, nu. Noi știm că de la ascendent începe casa întâi în astrologie, cel puțin pe Placidus, că pe Placidus lucrăm amândoi și tu și eu. Da. Vreau să le spun oamenilor că acest ascendent ține foarte mult și de corp, ține foarte mult și de integritatea corporală și de sănătatea fizică mai ales. Și voiam să le spun oamenilor că atunci când un ascendent este dezechilibrat, de cele mai multe ori, pe la întoarcerea lui Saturn, am observat, pot apărea mici probleme de sănătate, care vin de neunde, știți? Adică n-ai avut niciodată chestia aia și dintr-o dată te trezești, dar stai puțin, de unde sunt astea? Și tot timpul le recomand oamenilor să se gândească ce s-a întâmplat în spate, cum de s-a ajuns la acel dezechilibru, că tu susții, mai ales în materialele tale, că boala este un dezechilibru. Și cred că de multe ori vine din dezechilibru ascendentului, că nu și-l acceptă, nu și-l construiește, nu și-l lucrează. Da, ascendentul, practic, orice cu spida caselor acum, ascendentul este punctul de start al sectorului casa întâi, cum denumim noi în astrologie, care descrie individul atât din punct de vedere fizic, structural, este casa sănătății. Dar în astrologie mai există un sector care e casa bolii. Da. Aici, în astrologie, boala și sănătatea sunt două lucruri diferite. Boala este asociată cu munca, cu stresul, da? Iar sănătatea cu integritatea fizică. Da? Și, practic, faptul că avea grijă de tine, în primul rând îți cultivi sănătatea și integritatea ta. Acest lucru te face să fii mai rezistent în fața stresului și a bolii. Bolii care poate să apară dincolo de chiar structura ta, cum e acest virus, da, coronavirus, care, ok, vrei, nu vrei, nu contează cine ești, cum ești, acel virus poți să-l iei, adică nu, el nu se uită să vadă, tu ești astrolog, tu ești inginer. Mă gândeam la momentele în care, cum ai povestit tu, dacă ești mic și ai un ascendent în Capricorn și părinții nu știu să se poarte cu tine în funcție de acel ascendent, tu crești așa destul de frustrat, iar la un moment dat începi să somatizezi, că e din ce în ce mai des întâlnită chestia asta, știi? Da, pentru că ascendentul, fiecare semn zodiacal este asociat cu parte din corpul nostru.
Și practic ascendentul ne arată în semnul zodiacal respectiv că noi punem foarte multă presiune pe acel organ, acea parte a corpului, pe acea zonă. Și automat semnul care e ascendentul este o zonă a corpului sensibilă. Da, asta vreau da? Să discutăm. Foarte, foarte sensibilă. Acolo este locul în care tu somatizezi tot ceea ce nu-ți convine când vine din exterior. Da? Și de asta, la un moment dat, acolo bubuie prima dată lucrurile. Uh-huh. Pentru că acolo e foarte multă presiune. Da? Pentru că te identifici corporal, fizic, e ca acolo tu stochezi toate aceste informații, toate aceste lucruri, frustrări, lucruri care sunt și automat semnul ascendentului indică un organ sau mai multe organe sau funcțiuni ale corpului care sunt mai delicate parcursul vieții. Pentru că este ca și cum dacă ai ascendentul săgetător, ficatul tău este primul care receptează toate interacțiunile cu exteriorul, bune sau rele. Da? Când cineva te înjură, da, cu un ascendent săgetător, duci în ficat. Da? Înțelegi? Trebuie să primești un aport cu un punct. Da? Da. Da, ascendent în leu, duci în inimă. Da? Inima, adică, da. Da. Și atunci, treptat, toate chestiile astea te pun presiune, practic. Știi? Și dacă acel ascendent nu este echilibrat și nu este setat cum trebuie, duci pe dezechilibru, care în final duce la dezechilibru, scade puterea acelui organ, acelei funcționalități și apare boala. Da, pur și simplu, e o chestie de echilibru. Da, și ascendentul e într-adevăr foarte important din punct de vedere fiziologic și fizic, pentru că el descrie și cum arătăm într-o anumită măsură. Da. Ne dă anumite caracteristici. Nu 100%, da. Adică nu vă gândiți că toată lumea care are, de exemplu, da, ascendentul săgetător, cum am întâlnit eu, trebuie să fie neapărat înalt, să aibă așa o structură foarte filiformă. Nu neapărat, dar unele caracteristici sunt. Că contează foarte mult planeta care guvernează ascendentul, aspectele. Alte sunt aspecte. Foarte multe detalii. Nu e un cookbook și, de exemplu, eu am o soră geamăn astrologic. Da, nu e o femeie, o fată care e născută în același moment ca și mine, doar cu o distanță, eu pe Petra Neamț, ea Brașov, deci hărțile noastre sunt 99,9% identice și semănăm, dacă te uiți așa puțin din depărtare, sunt niște similitudini, nu identice, nu suntem gemeni, nu avem... Dar niște trăsături sunt acolo, adică putem... Și e la fel de înaltă ca mine, aceeași structură, partea asta gemeni mai filiform așa, adică... Mișcările, cum interacționați cu oameni. Exact, corelații foarte, foarte puternice, două persoane care nu... Să zicem, n-am avut treabă un cu altul, nu venim din aceeași mamă, aceeași tată, da? Deci nu avem deci când a zis soră, când a zis soră geamănă astrologic, s-a referit la faptul că e născut în aceeași zi, în aceeași oră și aproape de același loc de unde s-a născut. Exact. Deci suntem veniți pe lume în același moment, doar că locuri distanță, oarecare distanță și o mică diferență. Și deși sunt foarte multe puncte comune în viața noastră, există și enorm de multe diferențe care sunt date de educația primită, mediul în care ne-am dezvoltat. Da, simplu fapt că eu am crescut în Piatra Neamț, a crescut în Brașov, deja sunt alte influențe. Una e că crești pe malul mării și crești la munte, deja sunt niște influențe. Da. Da, știu ce zici. Ai ocazia să noți constant, să faci un anumit tip de mișcare, stai la soare, la munte, urci pe munte, îți modifică corpul, îți modifică percepția. Una e să stai în fața, să vezi munții în jurul tău și altfel marea, îți modifică modul în care funcționează creierul, modul în care funcționezi tu ca individ. Deci locul, da, e cum să zic, contează foarte mult. Și asta nu vezi în hartă, cu un om născut la malul mării sau la munte. Astea sunt cumva... materialul clientului, întrebările, da, descoperirea, adică trebuie să vrei să-l descoperi, să discuți. Adică astrologia este cumva foarte abstractă și noi trebuie să traducem anumite lucruri, să le legăm de ceea ce există. Adică uitându-l la harta unui, o hartă natală, tu nu poți să spui dacă e bărbat sau femeie. Da, să le spunem oamenilor lucrurile astea, că în hartă nu ghicim, nu aflăm lucruri exacte și am eu tot timpul... Uitându-i la hartă, nu poți să spui dacă persoana este căsătorită sau nu, în ce stadiu este. Da. Tu poți să vezi un potențial. Dacă una da? E să-ți vină o când urmează să-i treacă Saturn peste, nu știu, casa 7, poate să fie singur sau poate să fie căsătorit și în funcție de persoană interpretezi Saturnul prin casa 7. Exact, de poziția în care se află persoana respectivă, că dacă, de exemplu, cineva în harta natală are predispoziție la mai multe căsătorii, acolo nu spune două căsătorii, poate să fie mai mult de una, da? Poate să fie două una sau șapte. Da, poți să te naști într-o țară unde ți se permite, poți să te naști într-o țară unde nu ți se permite să fii poligam. Și depinde de la caz la caz. Mă bucură că ai făcut aceste precizări, că
încă o dată să le explicăm oamenilor că astrologia este mult mai complexă decât ceea ce se crede în general. Așa, și să le mai spunem oamenilor un lucru, sau cel puțin mămicilor, că atunci când nașteți pe cineva, nașteți un copil, cum sună asta, nașteți pe cineva, să vă uitați totuși la ascendent. Spune foarte multe lucruri despre copilul vostru și vă ajută să-l înțelegeți, atenție. Vă ajută să vă conectați altfel și să le mai spunem oamenilor că noi interacționăm prin acest ascendent, adică eu mă raportez la tine prin ascendentul meu și tu la mine la fel. Eu te voi judeca prin prisma astrogramei natale, dar prin prisma ascendentului, că dacă eu am un ascendent așa, o să te consider în funcție de ascendentul meu. Și de asta apar momentele alea în care ne judecăm, eu n-aș fi așa, eu n-aș face așa, eu n-aș drege așa, pentru că suntem foarte, foarte diferiți. Da. Din punctul meu de vedere, raportat la harta natală, părinții sunt direct răspunzători de modul în care îi dezvolt acel ascendent. Tu nu, adică părinții mei n-au, orice ar făcut, n-au când aveau cum să schimbe natura mea de capricorn. Da? Aia e, încăpățânam, pun în curul jos și fac cum vreau eu. Dar în schimb, ei au lucrat foarte mult la acel ascendent în gemeni. Da? Și practic, cumva părinții trebuie să înțeleagă la copii că e o componentă pe care ei nu poate să o schimbe, ci poate să o șlefuiască. O mare diferență. Da? Pentru că în momentul în care vrei să schimbi ceva, tu nu accepti. Cum e? Eu te-am făcut, eu te omor. Păi cum e aia? E greu de explicat ce zici tu aici. Și altfel este să șlefuiești, să zici, ok, copilul este așa, ok, cum poți să-l ajut să-i fie bine, să nu se ducă pe o direcție care să-i fie rău. Și sfatul meu raportat la mămici, cum spuneai tu, și la părinți, este să consulte un astrolog, da, pentru a obține acel profil astrologic, pentru a afla mai multe de modul în care construi, nu ce va fi, cum va fi, are noroc, nu are noroc, și norocul se construiește și se educă. Da? Lucrurile nu sunt... Da? Există un tipar predefinit, dar există și foarte mult loc pentru îmbunătățire. Și atunci, ca și părinte... Și asta am încercat să fac în profile pentru copii, să ajut părinții să șlefuiască acel copil așa cum are el nevoie. Da? Nu cum vrea părintele, nu cum își dorește părintele, nu cum visează părintele, ci materialul client, materialul lutul ăla, lemnul de care ai zis tu la început. Exact. Și tot timpul noi ne putem identifica prin ascendent, prin vocea părinților care se tot repetă în subconștientul nostru. E chestia aia, de exemplu, ascendentul în fecioară, toți cei cu ascendentul în fecioară tot timpul aud chestia aia, bă, noi n-avem tăi să ne distrăm, trebuie să muncim, da? Adică aduci și fă-ți patul, nu te mai juca atâta, nu mai, da? Da? La ascendentul în leu ești the chosen one, tu trebuie să faci ce n-a făcut tot neamul, da? Și da, noi suntem neam de doctor, doctor te faci, nu contează că tu vrei să pictezi, să vrei să faci, da? Deci toate lucrurile astea ne influențează și, adică, educația poate să schimbe foarte multe lucruri. Da? Un om se naște cu o structură, se naște cu niște impulsuri, se naște cu un mod de a fi, dar care poate fi cizelat, șlefuit și făcut ceva frumos din el. Da? Mămicilor le-am zis, acum să le zicem adulților, că după 30 de ani pot modela ei ascendentul. Da, după 30 de ani, după 30 de ani, că atunci se închide ciclul ăsta de dezvoltare, devenim maturi și putem să șurubărim noi anumite lucruri și putem să ne îmbunătățim practic, da? Dar procesul ăsta de îmbunătățire, să zicem, nu înseamnă că tu nu mai ești tu. Ești tot tu, dar într-o formă mai bună, da? Adică scopul este să ajungi la acel echilibru care este al tău particular, privat, da? Echilibrul meu nu e echilibrul tău. Da? Sau deci părinților sau al neamului, cum ai zis tu. Sunt total diferite, da? Și atunci tu poți să lucrezi, pentru că, de exemplu, în psihologie, terapia comportamental-cognitivă, care lucrează foarte mult pe ascendent, ca și tu înseamnă ticuri, tipare, reacții, da? În care să te surprinzi cum te uiți, cum zâmbești, ticuri, ascendentul în gemeni, faci cu ochiul, mai râzi, mai glumești, ascendentul capricorn e mima aia de serios, dar tu pe interior râzi de te cași pe tine, dar tu tot timpul oamenii te văd serios, așa, da? Și sunt niște lucruri care tu nu le conștientizezi. Atunci, în momentul în care înțelegi de fapt, cum te manifesti, nu cum te percepi tu, cum te manifesti pe bune, se schimbă totul. Da? Pentru că asta e, noi practic ne privim pe interior, da? Ne zicem, vai, dar eu sunt un om bun, dar tu nu observi reacțiile tale uneori cum poți răni. Da, ce am zis și eu ceva, ce mare chestie. Da? N-ai conștientizat că de fapt l-ai atins fix în punctul cel mai sensibil. Pentru tine a fost o chestie, ce am zis și eu, na, de-aia în gură, să vorbesc. Da? Ei,
lucrurile nu sunt chiar așa, așa. Automat, esența este să ajungi la acel echilibru și stare, hai zicem, bunăstare interior. Da? Asta le dorim. Da? Asta le dorim. Se poate lucra. Asta e, asta ce oamenii trebuie să înțeleagă, că ascendentul este o componentă dobândită, e o parte a personalității, descrie ceva ce e interior. Da? Deci, tu nu ești așa pentru că ascendentul tău este în gemeni, la mine, ci ascendentul în gemeni descrie ceva ce eu am dobândit. Trebuie să înțelegem foarte clar. Astrologia, planetele nu determină, ele indică. Da? Tu nu ești orgolios pentru că ești leu. Nu. Leu indică o natură orgolioasă. E o mare diferență. Da? Pentru că atunci nu mai dai vina pe planete. Ai zis, leu, aia, ce vrei să fac acum? Nu, e, nu. Și tu acum. Au găsit și oamenii o scuză pe ce să dea vina și le luăm și scuza asta mai dan acum. Aia, și noi o folosim. Da, e mai simplu să o dai pe ea. A venit Saturn, lasă-mă în pace. Da, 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 da. E normal, dar cu adevărat noi trebuie să înțelegem că de fapt e o chestie interioară și care poate fi dusă într-o zonă care să fie mult mai ok. Da. E de muncă, Dan. E de foarte multă muncă. Asta e scopul vieții. Din, scopul vieții. Nu toată lumea consideră așa. Din discuțiile mele cu psihologii rezultă că e mult mai ușor să lucrez cu un client înainte de 30 de ani, neștiind de astrologie, știi? Și e mult mai greu să lucrez cu un client după 30 de ani, pentru că mi-a explicat, după 30 de ani, tiparele sunt foarte greu de, nu știu cum să spun, de modelat, de schimbat. S-a, totul s-a solidificat. Da, dacă la vine... 30 de ani, practic, structura asta dobândită este fixă, devine lemnoasă, ți-ai e, dat e bacul, greu. Ți-ai dat un bac al vieții, să zicem așa, și deja ai învățat matematică într-un fel, fizică într-un fel, și să te iau eu acum să-ți arăt că stai puțin și pe aici, pe acolo, e o întreagă luptă, de exact și cum ai zis tu. Că trebuie să mai reținem ceva. Faptul că tu 30 de ani ai cultivat un comportament, nu să-l schimbi într-o sesiune de terapie sau într-o terapie săptămână. Sau ai nevoie de câțiva ani. Sau într-un lucru din ăsta de pe o săptămână pe alta. Exact. Nu, nu. Adică e nevoie de răbdare. Că dacă 30 de ani tu ai făcut chestia aia, nu o schimbi important așa. Important e să-ți dai seama cum ai făcut chestia aia. Că de multe ori eu am impresia că oamenii nu sunt foarte conștienți de partea asta exterioară, de tiparele acestea pe care le au. Da, da. Dar... îți mulțumim mult de tot pentru această emisiune. Îți mulțumim că ne-ai făcut lumina asupra ascendentului. O să te rog să ne spui unde te putem găsi. Eu știu unde te putem găsi, dar te las pe tine să le spui oamenilor, că tu știi mai bine. Pe ascela.ro, pe site-ul ascelaspica.ro este partea de cursuri unde găsiți, sau blogul personal danc.ro. danc.ro sau danc.ro pentru ce? Pentru toți. O să vedeți că acolo Dan are niște articole cu anumite viziuni, cu anumite perspective asupra vieții pe care nu le regăsiți la alți specialiști din această zonă. Să știți, cu Dan o să mai existe o emisiune specială, aș putea eu spune, nu că asta n-ar fi fost specială, dar este o emisiune puțin diferită față de cum îl știu oamenii. Deci, dacă ați văzut emisiunea asta, căutați-o și pe cealaltă pe canalul nostru de YouTube. Mulțumim mult de tot! Cu mare drag, mulțumesc pentru invitație!